Bun, băi și fete, stau aici de foarte mult timp și aud niște sunete de mobi. O oaie, na, o oaie, am fost și eu la fermă, ca tot omul, să-mi pun și eu niște flori de astea. Na, și uitați cine m-a lăsat mesaj. Deci, cam mare, băi. Hai să vedem ce zice în mesaj. Bun. Ai niște mobi ciudați care dau damage mult. Mamă, atunci eu nu mă duc acolo sus. Ziua 6 nu reziști. Zic eu. O să am dreptate. Da, frățiorul, hai că să ai. Băi, haide să vedem ce e acolo. Da, sunt curios. Hai. De ce nu m-o zis că... Hai, băieți, de ce nu m-o zis că este blavă? Oh, scrie acolo runda, dar câte runde are? Că nu mi-a zis. Nu știu, vedem. Ai, dar ce frige! Ui! Hai, merg. Mamă, dar de ce nu m-a zis că iau lavă? Mamă, m-a dat teror. M-a dat teror jocul. Mamă. Mamă, m-a dat teror jocul. Mamă. Stai, mă. Nu, bă, nu te bloca. Uitați că se blochează. M-a dat joc. M-a dat jos. Bun. Bă, eu am nevoie de apă infinită și uite ăsta își bate joc de apă. Deci. Hai, bă. Băi, nu nimic, mă duc pe aici că și așa nu face nimic. Runda 2, cred că runda 3. Dar câte runde are oare? Nu știu, vedem. Bă, lasă-mă să trec. Așa. Ce cu mobii ăștia? Hai să... Bă, hai că-mi iau de la mine... Mamă, dar n-am. Păi, n-am de ăla să bat. Bat cu mâna. N-am nicio tortură de aia. Mamă. Îi batem pe ăștia. Muriți, bă. Bă, mai este. Bă. Ia câtă. Mai trebuie să fie 1. Mamă, dar cum eu mor eu pe ăștia? Mamă, cum sar. Bă, au avut dreptate, îmi dau mult damage. Îmi dau foarte mult damage acestea. Mobi, ciudate pe eu de când mă joc Minecraft, nu știu mobii ăștia din discoate. Haideți. Mamă, m-a dat damage, bă! Mai am 3. Deci, mai ies 2 și nu mai o să fiu în viață. Mă dai! Mai am o inimă, bă! Trebuie să... Hai că bag de ăsta, ce-i ăsta? Gata, m-am revenit. Hai să vedem dacă mai este. Runda 3, gata. Doar 3 runde. Să sperăm că la noapte nu va fi ceva strașnic cum a fost și ziua asta, că n-am început bine. Nici măcar n-am apucat să mănânc. Pe bune, mă, fraților. Hai să am grijă pe aici, că iar îmi dă eror jocul. Cred că da, eu fost de ăsta, pentru că e prea mic tavanul, cred eu. Așa, sper că n-am ieșit din cer, dar nu cred. Mamă. Și așteptăm să vedem ce ne dă seara. Așteptăm.
Păi și fete, s-a pus seară și nu cred că mai vine nimica, dar sperăm dimineața următoare să nu ne aștepte o mare surpriză. Hai ne băgăm la somn. Băieți și fete, pe cum vedeți, domnul ăsta e sincopat la cap. M-a distrus casa, m-a făcut și o nouă fermă, că m-a distrus și ferma. Asta a rămas la loc, nu mi l-a distrus, măcar asta să rămână. Și bam, casa, nu știu din ce o fac, din pământ, din ce. A lăsat și un mesaj. Fraierul ăsta, hai să vedem. Ți-am distrus casa, fă-ți alta. De din ce, bro? Din ce, dacă ești tu psihopat? Hai să vedem dacă e ceva în chestia asta. Oh, avem ce ne trebuie. Hai să le luăm. Hai să luăm pe toate. Mamă, asta nu știu dacă o să mă duc la acoperiș. Nu știu. Măcar îmi fac și eu o casă mai mare, că aia a fost prea, mai mică. Bun, începe. Așa. Cred că am început prost. Dar lasă. Nu, stai să fac. M-a făcut-o prea mică. Hai să scriem acest test că ne încurcă și acest mesaj. Așa, bun. Facem așa. Facem așa. Așa. Bun. Și acoperișul, cred că știu cu ce o să fac. Sper să ne ajungă. Nu, stați. Da, cred că cu asta fac. Cu asta o fac. Am un pic jos să... Vreau un pic să fie cam așa. Da. Sperăm să ne ajungă. Hai să vedem noi. Am un câte avem. Mai avem 37. 30. Cred că 10. La fix ajunge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 și mai m-au rămas 2. O să punem și pe aici, dacă tot. Mamă. Hai să punem și pe aici. Nu, asta colțurile le lăsăm libere. Bun. Aici am făcut, n-am făcut. Așa, asta le lăsăm libere. Deci, colțurile le luăm. Bun. Și acum să ne punem un pic lumină. Dar n-am lumină. Așa că nu știu. Hai să punem parchetul, amu. Da. Ne punem parchet. Parchet sau linol. Nu, cred că e parchet ăsta. Am vrut să zic linoleu, dar nu-i linoleu, e parchet. Spargem și pe aici. Așa. Bun.
Mamă, mai m-a rămas și mai m-a rămas asta. Bă, nu știu ce să fac, să o pun așa pe casa mea. Bă, hai. Am picat în fermă. Hai mă, copil, dacă te pui. Nu? Lasă vedem noi dimineață, mă culcam eu. Bun, băi și fete, haideți să ne facem casa. Eu pe aici. Mai trebuie să-mi pun, că eu n-am pus. Așa, pe aici am pus aici. Bun, hai să, dacă tot am pus, la acoperim cu verdele ăsta. Că, na. Acoperim. Că, na. Poate vrem să arate mai frumos, poate urât, na. Așa că punem mai așa. Eu zic că deocamdată e făinuță, am o așa din cerc. Dar nu mai ne lasă să intrăm acolo. Asta mai... Ha. Bun. Bun, băi și fete, mi-am pus eu o ușă. Patul aici. Hai să iau o dubă și o pun aici, că n-am. Poate să-mi fie lene să mă scoți după ea. Bun, dar mie nu-mi place colțul ăsta. Îl tai. Lasă așa. Mama, am picat în apa asta infinită. Vedeți că am pus și apa infinită mai lungă, așa. Să fie. Și mi-am mutat toate astea aici. Da. Cred că o să trebuiască să-mi fac și o sobă, da. Cred că deocamdată o să folosesc pe asta ca și sobă. Și da, eu o să mă culc și vedem ce o să mai facem noi în a 6-a zi. Vedem noi. Sperăm să nu fie cum o zis domnul cela care mi-a trimis mesaj, că eu nici acum nu știu cine-i domnul cela care m-a răpit. Stăteam eu așa acasă, liniștit și pe canapea și mă lua somnul și bum, am trezit în cerc. A, da, dacă vă întrebați de cum am coborât eu de acolo, de pe insula aceea, a făcut o farsă, domnul care m-a răpit, a făcut o farsă și ăsta a făcut o farsă și a pus scara pe cealaltă parte. Eu când m-am uitat acolo nu era, dar era pe cealaltă parte și am văzut și m-am dat seama și m-am dat jos. Da, băieți și fete, o să mă culc chiar acum. Da, eu zic că e faină, nu? Eu zic că e fain, uitați. Vedem și un câmp aici, vedem, era să mă duc în cercul ăsta, băieți. Cercul ăsta paranormal. Bun, și da, ne vedem în ziua 6-a. Eu mă duc acum să mă culc. Și, pa, pa!